Toți sus la mașinuțele de la Tino. Îi dăm follow, vă dă înapoi. Și acum îl găsim și pe Juan Tavares cu mina de aur. Vali, yo! Vali, mano, înțeles unde de corale. Vali, mano, cu 2 corale, ce unul de altul. Juan Tavares. Thank you, Juan Tavares. Mă rog la Vali și la Juan Tavares cu 2 corale, unul de altul. Mă rog, Tino! Da, stai, doamne, că nu știm care e locul 1 și care e 2. Și Tino a venit așa cu cuperul ăsta frumșel. Juan Tavares. Thank you, Juan Tavares, vă rog, la Juan Tavares. La Tino, la Boni, deci avem așa. Toată lumea de pe ecran, mă rog. Juan Tavares, thank you, Juan Tavares. Avem pe Juan Tavares de pe 1. Îi dați follow frumșel. Tino de pe 2. Îi dăm follow frumșel. La Suba, Emilia, Valimano, cel care mi Corali, Boni, Adri, Adina, Juni, Ilia, vă rog, Mari, până jos să lăm pe toți. Locul 1, locul 2, locul 3. Toți cei care ați venit Corali, aveți și promovare pe stories, da? După sfârșitul live-ului, aveți și promovare pe stories. La Andrada, vă rog, toată lumea care este pe ecran, absolut pe toți la bine, absolut pe toți la Dan, la Don și fiecare om de pe ecranul nou. Pe fiecare. Acum vreau să mergem toți. Vreau să mergem toată lumea, nu? Haideți cu începutul. Juan Tavares de pe 1. Îi dăm follow și facem schimbul la el. Tino de pe 2 facem schimbul. Valimano de pe 3, da? La el tot n-am fost. Nu, haideți cu începutul. Șerbu, vă rog, de pe ecran. Ne ducem toată lumea la Juan Tavares de pe 1. Toți să toți la Juan Tavares de pe 1. Follow, vă rog, la Juan Tavares, intrați în profil la el, la lista lui de urmăritori și de acolo, vă rog, îi luăm pe primii 10. Haideți, primii 10, vă rog, care au urcat chiar acum la Juan Tavares de pe 1. Îi dăm follow, vă rog, toți. Bie, mare mulțumesc de primul cadou, la Viorel, la Bie și la Alin, Robin. Haideți, urcăm, vă rog, la Juan Tavares, facem schimbul la el, primul schimb și apoi mergem la Tino. Îi luăm așa, în ordine pe toți. Da, Suba, Emilia, Boni, vă rog, fiecare. Juan Tavares. Thank you so much, Juan. Îi dați follow, vă rog, toată lumea la Juan Tavares. Îi dăm, vă rog. Dați click pe numele lui și punem urmărește, bine? Haideți la Juan Tavares de pe 1 și acum vreau să mergem la Tino de pe 2. Da, a făcut Mihai, eu. Mihai, mulțumesc de ochelari. Și Mihai a venit aici cu ochelarii. Haideți să luăm la prieten și pe Mihai cu ochelarii. Mihai, vă rog, dați-i follow toată lumea. Tino, wow! Tino! Nu, Tino s-a pus pe locul 1. Nu, dacă lui Tino îi place să fie pe locul 1. Tino, mulțumesc mult, Tino, vă rog, dați-i follow toată lumea la Tino cu tot cu perlă. Cu tot cu locul 1, că vreau să facem schimbul la el. Tino! Juan Tavares, thank you, Juan Tavares. Vă rog, follow la Tino cu perla. Tino! Mulțumesc mult de perlă. Vă rog, dați follow toată lumea la Tino, Ana Maria, la Dan, de pe ecran. Gata, ultimii 10 care au urcat. Chiar acum la Tino facem schimbul la el. Tino! Mulțumesc din suflet, Tino. Hai să facem schimbul la el. Ne ducem și facem schimbul la Tino de pe 1. Haideți, toți, frumușel. Tino de pe 1, ne-am dus. Îi dați follow, intrăm în profil la el, la lista lui de urmăritori, vă rog, și de aici luăm pe primii 10. Haideți, primii 10, vă rog, care au urcat chiar acum la Tino de pe locul 1. Vă rog, îi luăm pe primii 10. Gigi, Easy, Ana Maria, mulțumesc mult de gogoșică. La Ana Maria, Juan Tavares. Juan Tavares. Thank you, Juan Tavares. Nu, doamne. Nu știe cine să fie locul 1. Nu, bine, Juan Tavares, vă rog, follow la Juan Tavares. S-a făcut schimbul la el. Îi mai dăm follow, Tino de pe 2. A făcut schimbul la el. Îi dați follow toată lumea, bine? Haideți să mergem la locul 3. Viorel, Grig de pe ecran, îi dați follow. Juan Tavares, thank you.
toți cei care au venit cu Corali Titi, mulțumesc mult de inimioară Titi. Vă rog, dați follow și la Titi, toți cei care au venit cu coralii noștri. Cu coralii noștri de acolo, de la Obiectiv, aveți promovare pe stories, da? Aveți promovare pe stories timp de 24 de ore. Acolo sus, vă rog, la pe Juan Tavares de pe 1, vă rog, follow obligatoriu. Tino de pe 2, îi dăm follow obligatoriu. Și vreau să facem schimbul și la Bonnie Cloud de pe 3. Vă rog, da? La top 3 facem schimburi, în rest vă rog follow la toată lumea de sus până jos, suntem acolo până când 50, îi luăm pe toți 50 din lista de sus și la toți cei care au venit cu coralii mei obligatoriu follow. La Raluca, la Griga vint acum, cu Trandafira și Alin, eu Alin, mulțumesc mult de șapcă, ne ducem la Alin cu șapca frumușel. Îl luăm și pe Alin, că a venit acum Grig, eu, Grig aici, câți trandafiri, un buchet mare de tot. Ana Maria, Ana Maria, mulțumesc mult de coroniță, la Ana Maria coronița ne ducem, toată lumea, haideți. Mulțumesc mult, Ana Maria, dați click pe numele ei și puneți urmărește bine. La Ana Maria, la Adina, la Deiu, toți care sunt pe ecran, rog, pe toți luăm, da? La Bonnie, la Daniel cu primul cadou, Teja și Deiu cu șapca, Deia, mulțumesc mult de șapcă și la Teja cu inimioara, hai să luăm pe toți. Teja, mus, îi dăm fără, vă rog, toată lumea, Deiu, ia vă rog, la Deiu cu șapca, haideți. Dați click pe numele lui și puneți urmărește. Și Teja cu inimioara, unde e inimioara de la Teja? Teja Musale, mulțumesc mult Teja, thank you Teja. Îi dați follow toată lumea și la Teja Musale, cei care nu-l avem. Îi dați follow, vă rog, la Teja, la Bonnie, da, vreau să mergem la loc 3 să facem schimbul. La loc 3, la cel care este la loc 3, ia să vedem cine. La Bonnie, vă rog, la Teja. Daniel, mulțumesc mult de primul cadou. Vă rog, pe Daniel îl luăm cu primul cadou. La Adina, vă rog, la fiecare om de pe ecran. Juan Tavares, Tino de pe 2 s-a reîntors. Îi dați follow toți și mergem la Bonnie și Cloud de pe 3. Teja. Hai să luăm și pe Teja cu inimioara. Teja. Mulțumesc mult de inimioară, Teja. Vă rog, follow toată lumea la Teja cu inimioara. Eu. Haideți. Îl rog pe Teja cu inimioara la Bonnie. Teja Musale. Ați apăsat pe numele lui și ați pus urmărește, bine? Ați pus urmărește pe numele lui, vă rog. La Teja și la Adina. Toți care sunt pe ecran, îl luăm pe toți. Haideți, mergem, vă rog, acum toată lumea la Bonnie de pe 2. Îi dăm follow, intrăm în profil la ea. La lista ei de urmăritori, vă rog, și de aici. Din lista ei de urmăritori îl luăm pe primii 10. Haideți. Primii 10, vă rog, de la Bonnie de pe locul 2. Vă rog, toată lumea. Alex, Adina, toți care sunt pe ecran, vă rog, pe toți luăm, bine? Absolut pe toată lumea, nu lăsăm niciun om fără follow. Absolut pe toți. I-am luat la prieteni. Alexandru de pe ecran, bine? Haideți. La Alin, la Bonnie și Cloud. Iulia, vă rog, și la Adina. Alin, dați click pe poza lor, punem urmărește. Așa, Juan Tavares, am făcut schimbul la el, la Bonnie și Cloud. Mai adăugăm cei care nu avem. Loc 3, Adina. Ultimii 10 care urcă chiar acum la Adina de pe 3, facem schimbul la ea. Florea de pe ecran, mă rog, dați follow la Florea cu Trandafira și la Kevin și la Bonnie. În chat, vă rog, Reci Pro, creștem, ne menționăm, ne dăm taguri între noi, da? Ne dăm taguri între noi, cât mai multe taguri, cu atât mai bine. A007, Deiu de pe ecran, îi dați follow toți. Roxana. Așa, vă rog, la Roxana și la Brebum. Mihai. Bună, Mihai. Mihai a revenit, ia să vedem, Mihai, cât are Mihai? Încă 8 persoane, vă rog, la Mihai de pe loc 16. 8 persoane. Deiu. Alex de pe ecran, pe Alin și pe Adina, da? Da, Șulea. Nu, da. Vă rog, noi nu uiți follow și mie, nu uităm de câteva aprecieri. Toată lista care este acolo sus, îl luăm pe toți la prieteni. Începând cu Juan Tavares și până la ultimul Trandafiraș de listă. Toți cei care au venit cu
Coralina, aveți promovare pe stories absolut toată lumea. Vă rog follow la Juan Tavares, la Suba, la Raul, la Marius, la Vale, Florin, Adina, Giunia, Amalia, Alex Tuțu, Promo, la toți. Și apoi revenim la ecranul nostru, l avem pe Alin, pe Alex, pe Georgiana, de pe ecran pe Kevin, Alexandru, ați dat click pe poza lor, ați pus urmărește, vă rog, la Tejamuț, la Alex, fiecare om de pe ecranul lor. Și vreau să mergem, vă rog, la locul 3 la Dina, așa cum am zis, să facem schimbul la ea. Ne-am la locul 3 la Dina, îi dați follow, intrăm în profil, la lista ei de urmăritori, vă rog, și de aici luăm pe primii 10. Haideți, vă rog, primii 10 care au urcat chiar acum la Dina de pe 3. Ana Maria, Arafa, Ana Maria Vintage cu corona. Hai să mergem și la Ana Maria cu coronița în cap. Snipes, Snipes. Mulțumesc mult, Snipes a venit aici așa cu coralul nostru. Haideți, vă rog, să luăm și pe Snipes la prieteni Juni. Imediat luăm și pe Juni, vă rog. La Ana Maria dați follow toți care nu avem, da? Vă rog, la Ana Maria. O luăm pe Snipes cu coralul Snipes. Mulțumesc mult, Snipes. Vă rog, dați click pe Snipes și punem urmărește, da? Vă rog, luăm pe Snipes și acum mergem și la Juni. Vă rog, la Snipes de pe ecran. Snipes. Mulțumesc mult, Snipes. Îi dăm follow, haideți, îi dăm. Toți cei care vin coralii, aveți promovare pe stories, da? Așa că vă luați prieteni și de aici și de pe stories, la Alin, la Grig de pe ecran. Juni, mulțumesc mult de gogoșele. Vă rog, la Juni cu gogoșele, la Raluca, la Dina, toată lumea care este pe ecran, vă rog, pe toți în om. Nu lăsăm niciun om fără follow. Acolo sus avem pe Juan Tavares de pe 1. Îi dați follow, Snipes de pe 2. Haideți, ultimii 10, vă rog, 10 oameni înăuți la Snipes și facem schimbul la ea. Vă rog, la Snipes de pe 2. Haideți să facem schimbul la Snipes de pe 2. Bine? Alex de pe ecran. Ne ducem, vă rog, toată lumea la Snipes. Haideți să luăm pe ultimii 10 care au urcat chiar acum la Snipes. Îi dați follow, intrăm în profil la el, Grig. Intrăm în profil la ea și de acolo luăm, vă rog, pe primii 10 de la Snipes de pe locul 2. Grig, mulțumesc mult de coral. Haideți să luăm și pe Grig la prieteni și la Grig cu coralul a venit. Grig. Mulțumesc mult de coral, Grig. Vă rog, dați follow toată lumea și la Grig cu coralul, da? Îi dăm, vă rog, follow toți. La Grig cu coralul. Dați click pe numele lui și punem urmărește, bine? Grig, încă unul. Grig, mulțumesc mult de coral. Vă rog, dați follow toată lumea. Sus avem comara de la Titi. Titi, mulțumesc mult de comară. Vă rog, dați follow toată lumea. La comara de la Titi ne-a pus o comară acolo sus de 500 de monede. Vă rog, îi dați follow ca să putem colecta monede. Grig cu coralul, îi dați follow și la Juni. Ne ducem și o pupăm și pe Juni. Îi dați follow și la Juni. Grig. Toți cei care veniți coralii, aveți promovare pe stories. Juni, vă rog, ne-a pupat, ne ducem și la Juni frumușel. Ne ducem frumușel la Juni și dați follow toată lumea, bine? Haideți la Olga, vă rog, la Juni. Toți care sunt pe ecran, vă rog, pe toți în om. Nu lăsați niciun om fără follow, nici pe unul. Alin, vă rog, și la Alexandra, da? Alin, la Mihai de pe ecran. Toți care sunt pe ecran, vă rog, pe toți în om. Juni, Param-pam. Juni a venit aici așa cum balonașele astea frumușele. Juni, mulțumesc tare mult, Juni. Nu uitați ce baloane de dragoste aici. Așa frumoase baloane de dragoste. Juni,